încerc. Stau rece, bine am găsit la un episod de Minecraft multiplayer și ne-am făcut un nou prieten și se pare că ne-am mutat la el. Am făcut mai mult iron, mai mult diamond și ne-am făcut full. Și ce facem în episodul ăsta, bă? Din păcate nu-i merge microfonul, dar scrie pe chat. O să-și cumpere unul nou, cred. Ala e ordinare. E Gabriel, să știți că l-am scos. Ce să facem? Ok, bine. Ce să facem în episodul ăsta? Nu știu. PvP-uri ceva. Mergem la Sky PvP? Murim! Și dacă murim, e rău. Dacă nu murim, La Sky PvP. Facem parcurs și facem și PvP-uri. Vrei? Mergem? păi tot ești full de mede, mă. Hai bă, la Sky PvP, că este un ceva acolo. Ești pe chiar. Mie-mi place. Hai, mergem? Bă, dar murim și pierdem tot. Da, ia-ți pantaloni pe tine. Hai. Bă, toate itemele le pierzi dacă te rici. La Sky PvP nu îi iau itemele tale. Trebuie să faci tu parcurs. Doar gata. Mergem, bă? V-ați dus Sky PvP? Bă, cine vorbește? Haideți la Sky PvP, deci sunteți? Bun, hai să mergem. Aici facem parcurs și facem și PvP în același timp. Bă, hai că mi s-a blocat Minecraft. Aici sunt itemele de free. Bă, stai, mai bine închid filmarea și facem o filmare la asta. Facem filmare separat.